Sunt o pensulă în mâna minunatului pictor. Nu există pictor mai minunat decât ești Tu, Doamne. Sunt onorat și atât de binecuvântat să fiu în mâna Ta. Pictează, Doamne, frumusețile Tale prin viața mea, ce va înviora inima obositului călător, și toate se vor face spre slava Ta. Prieten drag, în mâna cui Tu ești, nu vrei să fii și Tu în mâna sa, acelui ce poate schimba destinul.